Salutare toată lumea, numele meu este Dan și bine vă arăt la un nou episod. Azi am reușit să-l fac pe Clemson de 90, 84 sprint speed, 83 acceleration, 84 strength, 89 finishing, 85 heading, 94 ball control și 84 dribbling. Foarte ok la dribbling-uri și la chestii. 93 short passing, long shot, long passing 81, iar long shots 85, positioning 93, aggression 87 și reaction 84. Are niște statistici foarte bune. Mă bucur că l-am, dar hai să vedem și în match. Dar m-am gândit să nu joc această formație pentru că e mai mult de atacanți. Nu prea am jucat cu foarte mult. Păi și niciodată n-am văzut asta și putea să fie așa de folositoare. Mă rog acum. Totuși nu am nevoie pentru că 2, 3, 1, nu? Da, vom juca 4, 2, 3, 1. Vom face asta. Și am mai întâi. Bun, Clemson pe partea asta. Ok. Apărare ok. În atac ok. Bun, hai să-i dăm drumul. Am zis să joc cu această formație pentru că este mult mai folositoare. Pentru că o să joc mai mult cu el. Și o să jucăm mai multe meciuri. Are câțiva jucători destul de buni. Bun, da, am vrut să-l pun pe Clemson în mijloc pentru că acolo în mijloc pentru ca să îi vedem toate, îl vedem în acțiune, mai bine spus. Șu peste poartă. Nimeni nu vine în careu, cream că e cineva mai aproape de careu, dar nu este. Bun, boană-te. Clemson. Ok. Până acum am făcut un match prost, n-am făcut nimic. Șut din nou peste poartă. Galeb. El. Habar n-am. Clemson în bară. Bara aia e blestemat. Din nou pe lângă poartă. Cred că cineva păzește poarta aia. Ia uite-l, frate. Cineva păzește poarta. Pasa portar pe. Nici că eu moară pe jucătorii mei dacă dau gol. Lovitură din corner cu Clemson. Chiar cu el. Nu cu cap. Giru. Mi-am încercat norocul cu drept, dar el e de picior stâng. Ne apărăm ok aici, ne apărăm complicat. Clemson! Griezmann în tricou Barcelona. Cam ciudat. Bară. Ok, îmi convine. Ziceam pe Banega, vă ziceam că ar fi bună. Înainte să l-am pe Banega și pe Clemson, nu prea aveam, mai mult foloseam un mijloc, acela cu Renato Sanchez, cu Kimmich și cu aceea. Că nu prea aveam ce să folosesc altceva. Hai, aș aici. Dar ia să spun. O să dau o pauză imediat. De fapt, am decis să jucăm meciul ăsta, că am văzut faza aceea cu
cu sezonul se termină. Și mă întreb dacă ne-a dat acum. Dacă ne-a dat, foarte ok. Bun, Clemson cu stângul, cu dreptul de fapt. El e de picior stâng. Clemson. Lovitură, capul tare. Aproape de afara carierei. Da, de ce? Dreapta, dar mă rog. Nu se ratezi acolo. Giru. Da, a fost un episod mai mic, track mode, dar important e că l-am făcut pe Clemson. N-am apucat să fac un episod special și cu Giru. L-am apucat pe Giru de 86. Bine, l-am cumpărat. Genială pasă, dar o ratare! Ce ratare! Bară! Iar bară! Bara aia are ceva. E blestemat. Și... dar bun. Făcut de Clemson. Dar este foarte important pentru că ești foarte fericit că am reușit să-l fac pe Clemson de 90, adică totuși Clemson de 90. Nu mereu putem să-l avem toată lumea pe Clemson de 90. De exemplu, la început când jucam, a fost faza aceea de Halloween și eu n-am putut să o fac nimic pentru că nu aveam unde ajuns bani în joc și nu prea. Ce față? Ce arată este? Stați puțin. 2D. Așa. Ok. Și bun. Da, deci hai să vedem. Poate nu le dau de acum. Dar nu prea cred. Stai, eram de aici. Lens. Take mode. Da, nu ne le-a dat, dar este ciudat. Nu înțeleg chestia asta, dar mă rog. Da, eu cred că o să-l fac pe... Cred că o să-l fac pe Diego. Da, cred că o să-l fac pe World Class Division Diego Alves de 91, din câte știu. Da. Hai să mai jucăm un meci. Să mai testăm și noi acest jucător. Poate ne iese un gol super pe el, dar eu știu. Da, are niște super destul de bun. Da, și nu mai am acel, nu mai folosesc acel kit de iarnă pentru că n-am de ce. Deja cam a trecut sărbătorile, gol, Clemson. O bară destul de ciudată. Wow, ce ocazie am avut. Dar oricum, măcar am reușit să scriu. Dacă dai, da cu drept. Da. El e mai mult de picior stâng, acest Clemson, din câte am observat. Da, mulți jucători din acest joc am observat că dau mult cu stângul. Ce-a fost asta? Mă așteptam și eu la 2-0, de unde? N-a fost fault. Atunci ok. Bun wow, fără portarul. Dar a fost puțin mingea de viață? Nu.
frumos șut, dar mingea a fost apărată foarte tare de portar. Foarte tare acest portar. A reușit șutul ăla să-l lapă. Iar a apărat-o portarul. Ce cu portarul ăsta, bă? Da, dau și-o pe mine. Ok, ia pe mine. Asta mai multe fără. Ia pe mine. Ok, hai să bag și mai în mijloc, mai pe sus. Velman! Am dat în ăla. Vreau să trec acolo. Clan să dăm prima! Pe jos și prost. Din nou Clan sunt pe stângul. Din nou bară. Bara aia. Nu se poate. Iar bară. Bara bântuită. Hai. Bun, n-am mai dat iar bară. Am dat o bară. Nu mă așteptam, dar mă rog. Bun, și cam acesta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut. Și ne vedem la un nou episod. Bye, bye!